vă dați și voi două odată? De ce? Fii atent că ăsta o să fie tare cu Sali. Bă, nu te da. Dă-te că-i bine. Treaba ta, 5 steluțe pe YouTube, fii atent. Da. Ce o să luăm noi, dar ce o să iei tu? Fac 1 milion de vizualizări cu ăsta cu aia, fii atent. Să ne putem da. Bă, să urcă mai sus, e nebună. Auzi, ce ai zis că la anul când ne-am dat pe aici trebuie să dăm crucea la o parte. Pârtie? Băi, băiatule. Bă, mor și de acolo, mă, nu trebuie să sui mai sus. Te-ai chinuit să te sinucizi, lasă. 10.000 iau pe tine la capatul. Până urcă fetele, ne întoarcem încă o dată. Păi nu, că până urcat fetele și întoarce. Hai mă, că am filmat 1 minut și 10 degeaba. Hai, copilul, băi! Trebuie să dea cu Sania, fii atent. Păi nu știu, cred că urcă pe să dă pe partea altă. Hai, bă, odată! Nu sunt pixeli. Dă-te că vine și cu Sania și îți rupe cărca. Vine, fii atent că vine după tine. Mamă, mânca. Fii atent cu aia acum. Ce vorbești cu aia, că l-am filmat direct la acțiune, cum a sărit. Copilul ai 5 steluțe, de asta. Bravo, aplaudați, mă! Bravo! Hai că mai poți! Hai, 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 hai! Păi, față, uite la o parte, copil.